Un beat te face să dai din cap, semn că ai înțeles. Un microfon și boxe și deja simt un interes. Un vers te face să te simți bine în pielea ta. Un gest te face responsabil pentru fapta ta. Un text te face să te ridici de la condiția ta. Te face să vezi că viața nu e chiar atât de grea. Lumea nu-i chiar atât de rea și totul începe să meargă, totul se leagă. Ia naștere o nouă armă. Inteligența e mai tăioasă ca sabia. Nu uita, nu critica înainte de a asculta, pentru că s-ar putea să te înșeli și vei cataloga greșit. Nu vei face diferența dintre ilicit și explicit. Nu-mi plac textele banale, nici influențele orientale. Piesele colorate de colorat sunt pale, sunt goale. Critic la sânge orice aberație mediatizată grație actului de felație. Cu grație, senzație unică, periodică. Adică nu vreau să tac, prefer să mor ca Tupac. Fac rime fără să vreau, am două fețe. La telefon am altă voce, la microfon, pardon. Zi, prezint o serie de idei, zi. Spun doar ce văd cu ochii mei, zi. Prezint o serie de idei prin artă. Spun doar ce văd cu ochii mei, zi. Prezint o serie de idei. Spun doar ce văd cu ochii mei, zi. Prezint o serie de idei prin artă. Spun doar ce văd cu ochii mei. Hip-hop, orice intelectual incult cataloghează între subcultură un fenomen de o anvergură fără precedent. Fii atent la următorul vers și o să rămâi perplex și pervers. Mușamalizat de conspirat de către o gândire de căcat. Hip-hopul trebuie înțeles, nu cenzurat. Textul trebuie ascultat, nu urmat. Nu sunt vinovat de daunele morale pe care nu le-ai anticipat. Nu sunt vorbe goale, sunt doar sticle goale. Sunt fapte reale, pudorile imaginare sunt letale. Considerații moral, un sex oral, violența conjugală, pedofilia la școală. Normal e anormal ca un mesaj să fie îmbrăcat într-un limbaj neconvențional. Nu cred și sunt atâția care se regăsesc într-un text care trăiesc cu frică. Ziua de mâine n-are ce să le aducă. Ei ne ascultă, ne aplaudă, ne înțeleg, îi înțeleg. Când am pixul mână sunt strateg, boxer mă numesc. Bag beatbox în boxe și ca să ocolesc cenzura în jur prin codul morse. Prezint o serie de idei, zi. Spun doar ce văd cu ochii mei, zi. Prezint o serie de idei prin artă. Spun doar ce văd cu ochii mei, zi. Prezint o serie de idei. Spun doar ce văd cu ochii mei, zi. Prezint o serie de idei prin artă. Spun doar ce văd cu ochii mei. Am spus ce am avut de spus. Restul vă las pe voi să descifrați.